Salutare! Mă numesc Mihai, am 31 de ani, funcția de masor și nevăzător full-time mai ales. Bine, de ceva timp colonel masor tras la vatră, îmi place mult să spun. Îmi place să cânt la chitară, vocal, la pian un pic, la tobe de ceva timp. Și am avut așa ca o provocare pentru mine, am lucrat un pic și la acordeon, / calorifer, adică mi se mai spune. Și îmi place foarte mult să socializez, să fiu fan, să mă plimb, să mă distrez, să cunosc oameni noi. Eu am aflat de acest atelier, practic am avut privilegiul și onoarea să aflu fix de la membrii fondatori, adică de la Vali și de la Andreea, și sunt foarte recunoscător și le mulțumesc pentru asta. Da, experiența mea la acest atelier a fost una extraordinară, provocatoare, minunată, mirobolantă și toate cuvintele pe care le-aș putea aduce, nu știu dacă ar putea descrie. Și tot parcursul acesta a fost sublim, o experiență de care mă bucur în continuare și sper să mă bucur cât mai mult timp de acum încolo. Ce a apărut fix în momente nepotrivite, ca să zic așa, ale vieții, și atunci această experiență m-a ajutat și încă mă ajută să mă dezvolt și este bine. Deci, toate exerciții care mi-au plăcut, e greu să facem tot, cred că sunt foarte multe, dar o să încerc, deci este pe Zap, cel cu radio, cu telecomanda, sau televizor, depinde. Cel cu taxiul sentimentelor. Sunt foarte multe, cred că și cel cu disul, deci nu mă gândeam că o să mă prindă. Dar cel puțin pe impro pot să fac asta și poate mă ajută să fac și în viața reală, că mai e nevoie să le mai dai la unii cu disc, da, să fie mai unii merită. Să fac chiar un top 3 experiențe sincer, pentru că da, toate experiențele au fost, sunt top punct, asta e ideea. Celor care ar vrea să ni se alăture, le recomand atelierul React pentru că este ca un loc în care probabil n-au ajuns și vor să ajungă, unde, cum s-a mai spus, este un loc în care primești înțelegere, cunoaștere, dezvoltare, iubire, protecție și toate cele tot ce trebuie pentru a te simți pentru a funcționa cum trebuie, și este locul ăla unde chiar te simți ca acasă sau poate chiar mai bine, locul unde vrea să fie fiecare și să fie ok cu el și cu ceilalți.